Am fost plecat acum de vreo săptămână, de două mai exact, una jumate. Și îmi povestea un frate păstor că a fost în America la o biserică baptistă și nepoții lui traduceau slujba, predica. Predica un păstor baptist de la o biserică de 6.000 de membri. Se îmbolnăvise grav, un plămân îl consumase cancerul, celălalt urma pe același drum și a ajuns în spital. În salon cu el a îngăduit Dumnezeu să fie un păstor pentecostal. Și din vorbă în vorbă, amândoi slujitori au ajuns la diferența dintre baptiști și pentecostali, cu sau fără Duhul Sfânt, cu sau fără vorbire în limbi, minuni și prorocii. Și-a încercat pentecostalul de dimineața până când timpul i-a permis să o ia așa din fapte, doi la rând, și la urmă, baptistul tot baptist a rămas. Și zice, fratele, auzi, mă las să mă rog pentru tine. Nu, cum să zică să nu se roage? Și-a început pentecostalul să se roage. Dar s-a rugat. În engleză s-o fi rugat, că erau americani. S-a rugat în alte limbi. Și la un moment dat nu mă aude că se roagă și baptistul în alte limbi. Când s-a terminat rugăciunea, baptistul a zis, da, sănătos. Eu n-am putut trage aer în piept de luni, de nu știu cât a fost bolnav. Și fratele a zis, Dumnezeu s-a îndurat și te-a vindecat. A doua zi vine medicul și îi spune la fratele pentecostal, v-am făcut analizele, n-aveți nicio problemă, vă externăm. Venise cu un alt scop acolo. S-a făcut și fratele baptist sănătos, s-a dus la adunare și ce să le spună în duminica aceea? Predica din calendar? Nu putea. Le-a spus toată experiența lui. Și la urmă l-au așteptat bordul de slujitori, 150 la număr, la o biserică de 6.000 de membri. Și au pus în vedere, noi suntem baptiști, ai de ales. Îți dăm două luni să te decizi. Și s-au dat pe lângă el prietenii și au spus, auzi, păstrează asta pentru tine și dă slavă Domnului, dar nu mai spune în adunare. Și el a zis, dar nu pot. N-am cum. L-am cunoscut. Și timp de două luni, Domnul a mai botezat 300 cu Duhul Sfânt. Și-a venit ședința cu adunarea generală în care trebuia să spună renunță la practicile astea sau își dă demisia. Și l-a spus cu toată libertatea, mă retrag, dar mai am o dorință. Pentru că eu am fost vindecat de Domnul până am fost aici în biserica asta, aș vrea astăzi să vină bolnavi în față să mă rog pentru ei. Și a zis, mă, am o rugăciune, o rugăminte. Să-i lăsați pe ăștia 300 care au experimentat lucrarea Duhului Sfânt să vină să mă ajute în rugăciune. Și spunea fratele, nepotul îi traducea, în ziua aceea Domnul a făcut unul să sară din cărucior, unul să-și capete, nu mai țin minte, auzul sau vederea, cazuri vizibile, cunoscute. Și atunci a sărit adunarea și a zis, nu se poate să plece. Asta ar însemna să renunțăm la tot ce ne-a făcut Dumnezeu în lunile acestea. Mărit să fie Domnul. Tot într-un mod miraculos a ajuns și Pavel să-L cunoască pe Iisus. Și a zis, renunț la orice, l-am câștigat pe El. Și din nou vă întreb pe dumneavoastră, l-ați câștigat? Îl cunoașteți? Uneori se plătește un preț. Fratele acesta ar fi fost gata să plătească prețul să-și dea demisia. Apostolul Pavel a mers cu escortă și cum a plecat din Damasc? Într-o coșniță, fugind. Dar a zis, nu contează. El putea să fie mare acolo la Ierusalim. A ajuns să fie pălmuit, să fie judecat. Și să se strige, nu merită să trăiască. Dar Dumnezeu decisese altceva, să trăiască veșnic. Asta-i înțelepciunea lui Dumnezeu. Să-L cunoști pe El și puterea învierii Lui. Să te faci asemenea cu moartea Lui, zice Pavel mai departe. Spunea, nu că am și câștigat premiul. Dar pentru un asemenea obiectiv, după ce am primit înțelegerea asta, nu mă mai interesează ce rămâne în urmă.
mă arunc înainte. Și spunea el, cetățenia noastră este în cerul de unde și așteptăm ca mântuitor pe Domnul Iisus Hristos. Lui a fost îngăduit și să facă o vizită acolo, unde urmează să ajungem cu toții, Doamne, ajută-ne!